Ai de viața mea, nu vedeți așa ceva voi. Ia, Nin. Ai, Miță, când pușcai odată, știi cum face? Ai. Stai nebunule, că pot să filmez tot. Deci, vedeți cum arde incredibil. Deci tu când pușcai odată, faie. Asta e gata, mașina. Deci săraca să crede și tuning, dar e pușcă. Asta e gata. Bă, dar de ce pulă, bă, să fii? Bă, doar închide geamul, pula mea, că-ți intră în casă. Intră fumul în casă, dar fumă... Închide-l. Hai de pușca mea. Nu-l-ai pe ăla. Aia, mă, da ce fum scoate, mă. Hai de pula mea. Sub capotă tăti foc. No, bine, mă, dar tu nu mergi. Ia-l pe ăla, băi, nebun, mă! Bă, zi să nu dai cu apă, mă! Zi să nu dai cu apă! Lasă-l, mă, să dea, mă, dă-l în Dar pula. face scurt, Adu-te, mă, lasă-mă să-mi intre fumul în casă, dă-l în pula mea, că n-am eu treabă cu el. Lasă, vedem cum e foc mașina. A zi, mă, că faci... Hai de pula mea! Da, nu aruncă! Cum să arunc eu apă, voi sunteți nebuni, mă? A zi că face scurt, mă! Ia-l pe boca. Închide, mă, că nici ce fumă. Incredibil, mă, ce fumă e în casă. Faia, mă, tu vezi, mă, eu de atunci te filmez, mă. Ni. Amu sau Amul lua foc. Mere în jos. Nu, man. Dar după ce? A, uite ce-mi pula mea, că de aceea așa de bine vezi. Bine, mă, eu de atunci te filmez, mă, ești nebun, mă. Până vin pompieri din pula mea. E foc, tătă. Ai de viața mea, no, du-te fumule de aici. Hai și tu cu... Și că îl aruncă tu de sus. Du-te, mă, de acolo. Ce-o zis? Nu știu, deschide geamul și întreabă. Ce-ai, mă? Andrei! A, ce boi ăsta, mă, că face scurt? Nu face, mămiță, că e sub puțină tensiune. Hai de pula mea. Da, mă, vin. Și băncuț, nicăric. Deci uitați, doamnelor și domnilor, în special domnișoarelor, cum e foc sărăcuța mașină. Tuning încă. Tuning, e tunată. L-avem pe Miță în prim plan. Tunată de tăi. Ia, Ninu. Hai, ia. Acum a luat foc de tot. Se știe. Nicușor filmează, se știe. Acum vin pompierii, fiți pe fază. Mașina a luat foc. No, bine, dică la mă cum vrei să dai, mă, cu apă, mă. Hai, dați pompierilor. De sus se aruncă cu apă. Nu îi dă pase. Vin pompierii. Mașina ia foc. O veni repede, mă, deci în 5 minute, mă, numai. O sunat, deci 5 minute și s-a ci, mă. Bine, mă, Adi, mă, nu știu ce rost are, mă, de-aia s-a ci, mă. Opa, vin pompierii. Nu parcați lângă, mă, prosta. Deci două mașini, dar după ce vin ăștia cu două mașini, mă?
Deci, Mița, hai să deschidem geamul. Bă, zâmbiți, bă, zâmbiți! Danule, Marius, zâmbiți și voi! Au venit și pompierii. No, pula, nu mai vedem nimic, mă. Mă, că a dat drumul la... Bă, dar bun curs. Haide, pușca mea, mă, mă, du-te, mă, închide geamul, nici intră aici. Lasă că am un post fumat. Închide ușa asta, bă. Am un post fumat, Miță. Bă, dar bun curs. Bă, dar ce, mă, ne mai întreabă? Bă, dar-mi ba pula, el fumă, că e pe palpitant, mă, să nu stai la joamă. Na bine, și dumneavoastră filmați, apoi eu filmez de un ceas. O, zbornile! No, ba nu, că și întere pe ei. Hai să mă duc un pic de zoom să se vadă ce e acolo, ce fac pomperii. Sus, rupeți, o dăm în pula mea. Bă, dar i-am pus pauză că l-am auzit pe Nelea Gusti face. Sunați, mă, la pompier, că ea e cu mașina la asta, mă, și n-am stingător, face. Ce pula mea mă gândesc? Deci uitați, vă rog frumos, câtă lume s-a adunat pe aici, în special Daviduc. Două mașini plini de lume, 10 pompieri. Cât îi îndoiește mașina la asta? Dar ea după ce o veni, deci uitați că au venit și domnii, după ce nu știu, mai bine ar merge acasă. Ni, încă unul cu bască, cam prost, e cam prost, dar nu. Da, cam unii îl caută, știi cum în 5 minute vine boncuț. Deci noi a fost al treilea persoane, al nu știu cum să zic. Toți fonile, dar ce-ți mă de aia băga mea și pula mea capota. Capota tuning! Solitină pulă, mă, știi cum s-o încins? Solitit acolo. Adi, arunca cu apă. De numerea să-și tragă Adi mașina. N-o bine, nie, cum o vine. Și boncuț pula. Nii.
Vrei să mai ai? S-o ridică tătaci. Mi-ai dat asigurare, poate că bani, știi? Da, da. Fraiere, crezi că fac 500.000 pe filmarea asta? Da. Adică fac 500.000 pe ea. Dacă vezi tu, că-l sun pe taică-meu ăștia de la Graiu, au televiziune, știi? Și îl sun pe taică-meu, zic dacă le trebuie să-mi dea 500.000 și le-o dau. Ai tot să nu mâna așa pe el? Du-te, e bornele de la mașină, Andrei. Ies bornele de la mașină, nu-ți acasă. Hă? Hă? Nilai, mă. Deci și o mașină faină până de atâtea jafuri, aia nu e foc niciodată. Năbui. Tun, că-i tuning. De ce? Hă? Am ce caută. Nimă, că o deschis sofa aia, am pot să filmez și acolo. E clar că e tătă foc. Tătă eu ars, mă, tătă. Am motorizat. Dar i-am dat! Alo. Să-l filmezi de la început, de când ieșea fum. Na, zoom pe capul vostru. Bagă pe măta, eu. Zic, dar pe cu polițistul ăla s-a pus acolo în intersecție, dig el șmecher. Alo. Ce faci? Era filmare? Hă? Ce? Nu, nu așteptam. Câtă lume s-a adunat aici, mă, nu mai văzut Sfânta Vine. Deci vedeți, exact lângă biserică. Biserica Sfânta Vine. Să uităm la un film. Și apoi nu m-am auzit nici cu sătonul din astea care, bă, sună la pompier să vie, că n-am știut. E tunie. Pe mașina asta ieșea așa un pic fum de sub capotă. Aluzi din B2. Dacă nu e acasă. Cristi, zâmbește! Nu, la 4, 5 mă duc. Deci, e cam gata spectacolul. Vă mulțumim pentru asistare. La revedere! Pa, pa.